mă interesează totul ce se petrece în jurul meu. De ce îl rog plângând pe tata când cântă despre tatăl său? De ce? De ce? De ce tot se vorbește lumea pe cum că vrea să scurte, dar nimeni nu ne poate spune în comparație cu ce? De ce? De ce? Jadi dia tempat putingan pergi ya.